Doi, 10, bună dimineața internet și bine v-a regăsit cu bine. Că plecăm acum de la ce benzinărie, nu vă zic că nu ne-a sponsorizat. Da. Tura asta, așa cred că de final de sezon ne-am adunat mai mulți. Vorba bine, suntem o mână. Ceata lui Pițigoi, dar nu-i nimic, e foarte bine chiar. Că știți vorba aia, cu cât mai mulți, cu atât mai multe păreri. Și ce facem? Suntem la una din ultimele ture de sezonul ăsta. Și am zis cu băieții seară să ne vedem, că după aia știți cum e. După aia o să vrem să ne vedem și nu o să mai avem cum din cauza vremii. Mai ales că la cât de ploios a fost anul ăsta, sincer mă aștept să avem și zăpadă iarna asta și foarte amuzant pentru că tocmai mi-am renuit pe 12 luni și asigurarea și cascul și parcă văd că nu o să am mari șanse să mă dau anul ăsta. Da, nu e nimica. Asta să fie cea mai mare problemă, dar da, aia vreau să zic că dacă nu ne vedem acum pe motoare, nu știu când mai avem ocazia. Și cine sunt motoarele care sunt cu mine? Sunt colegii mei din comunitatea Alex pe motor, comunitatea ce ne-a făcut-o pe WhatsApp. Dacă vă faceți membria canalului, o să primiți și voi acces, o să primiți acolo un link de înscriere în WhatsApp. Și poate totuși vă întrebați unde mergem astăzi. Nimic mai simplu de atât, Zalău. Mergem să facem o topa, mergem să facem un meseș, să ne dăm un pic pe curbe, nu foarte sportiv, că noi suntem băieți ca lumea, bine crescuți. Și după aia am auzit de un restaurant care zice de Sagara Topa, care cică ar avea o afumătoare adevărată. Și afumătoarea adevărată înseamnă un singur brisket. Și aș vrea să încerc aia. Și da, într-adevăr m-am uitat și au un meniu brisket și au și ceva ciolan afumat încetul. E foarte tentat meniul ăla și de fapt ăsta e scopul. Astăzi, și ature de astăzi, să ne vedem cu băieții, să dăm o tură de mese și un pic pe curbe, o tură de topa un pic pe curbe și după aia să venim să ne așezăm, să bem o bere fără alcool și să mâncăm o afumătură cinstită de Saga, bineînțeles, nesponsorizat, dacă vă făceați griji, neinvitat, nu trebuie să vă faceți gânduri că le fac reclamă sau ceva. Nu, pur și simplu am văzut reclame, au apărut mie reclamele lor pe Instagram și când am intrat pe meniu și am văzut ce poze au acolo și am zis, mamă frate, trebuie să mănânc asta. Astea fiind spuse, noi acum ieșim din Cluj-Napoca, suntem în satul Baciu, am ieșit din Cluj-Napoca, suntem în satul Baciu și o să luăm în direcția Zalău, unde întâi o să oprim la o cafea după ce facem topa și meseșul și ne mai vedem de pe drum când se întâmplă chestii interesante și dacă nu ne vedem de pe drum, când o să facem pac, stânga, dreapta, alea pe topa și pe meseș. E amuzant că ne întreba Vlad pe unde să mergem și am zis, da, să merg liniștit după Waze. Dar după aia m-am gândit că noi n-am discutat, nu știu dacă am discutat de traseul efectiv până la Zalău, că el a pus doar Zalău și acum cred că nu o să trecem pe la Topa. Nu e nimic, nu e nicio problemă, vă dați seama. Vreau să trimiți la plimbare, nu e mare scofală, dar și adevărul că pe aici, prin partea asta, după Aghireșul Fabrici, poți să iau o piatră în gură, că n-am mai fost niciodată. Vezi că astea frumos. Păi, ce frumoase sunt. Și pot să iau o piatră în gură, că n-am mai fost niciodată, deci nu mă deranjează. Da, nu se porta amuzant, că ar trebui să specific, să punem exact și Topau și Meseșul pe navigație înainte de Zalău, pe Waze înainte de Zalău, sau mai nou, eu am început să folosesc și Magical, vreau să vă povestesc de el într-un alt episod, e o aplicație de navigație foarte mișto, gratuită pe Android și €1 pe an pe iPhone. Da, ar fi trebuit probabil să punem și alea dacă vreau, dar nu-i nimic, le facem la întoarcere. Nu e nicio problemă, e doar amuzant. Da, cam urâțel afară, după cum vedeți și voi. Nu plouă, din fericire, dar nu e nici ca o plimbare de aia țapănă de primăvară, când am verzit totul și soare afară și frumos afară și alea, uite cât iau săracii ne săracul, ce plăniți avem. No, anyway, dăm bici. Sperăm că măcar Meseșul să-l facem la dus. Nu și la întors. Nu doar la întors. Bă, deci pe ce superbitate de traseu ne-au adus. Uitați ce fain e. Ia să dau arbizul ăsta și pot să mai jos.
E super pe aici. Foarte fain. Suntem undeva după harta de la început, dacă s-au înregistrat, să văd, nu s-a înregistrat Mickey's aplicația BMW, am uitat să o pornesc, îmi pare rău. Dar o să vă fac eu o simulare pe Google Maps. Ideea e, suntem undeva la ieșire din Aghireșul, nu am ieșit din Aghireșul și foarte fain pe aici, printre dealuri. Asfaltul nu e cel mai ce, e bine făcut, e destul de murdar și am avut câteva porțiuni vălăroase unde s-a deformat pământul de tot cu asfalt. Da, e foarte frumos pe aici. Bravo, Vlad! Foarte inspirat. Uite, la Petrin, după județul Sălaj, am intrat în județul Sălaj înspre Petrin. Uitați aia pe hartă. Mamă, ce frumos e și ce faine sunt culorile, bă! E minunat! Da, e drumul dintre Aghireșul și Petrindu. Scrie și pe voi în față, care vreți să căutați, să faceți, vai, ce fain să vă dau pusenii. Exact ce ziceam, sunt un pic de nivelări pe aici, dar e foarte fain. Vezi, Alexandru, de asta e mai bine din când în când să mai ieși cu alți oameni, nu tot singur și pusnic. Ca să-ți mai arate și alți oameni alte chestii faine. Să nu te stai tu să le cauți. De aici e spart tare asfaltul. Deci aveți grijă. Am trecut și pe o cale ferată care era întreruptă. E calea aia care se renovează, probabil, care e spre Oradea. Și era întreruptă. Opa, ce-am sărit! La nivel la intersecția cu drumul cu asfaltul și eu tot m-am asigurat în stânga și dreapta. My brain was not braining that moment. Foarte frumos. Vlad, mai venim cu încredere pe traseele tale. Opuse de bine. Bravo. Și am ieșit la Zimbor. Și de aici Zimbor îi dăm bice spre Sălaj, județul legendar care, de fapt, suntem în Sălaj, județul legendar, care nu multă lume știe că există, dar îi dăm bice spre Zalău. Și de aici o să facem imediat Meseșul. Fain că de aici, ultima parte aici, înainte de Zalău, de aici începe distracția pe curbele astea. Numai că, din păcate, este de aglomerat astăzi. O că ar fi mare problemă când venim noi să facem cine știe ce performanță, doar că ne-am resfirat un pic. Să mergem fiecare pe aici în voia lui și fiecare cum vrea să se simtă bine și de nivelată e curba asta. Chiar pe interior. Da, e foarte drăguță partea asta dinainte de Sălaj. De Zalău, mă scuzați, sălăjenii, că le tot confund, nu știu de ce ar trebui să fiu mai, că nu sunt într-un județ îndepărtat, ca să tot uit, nu știu de ce le tot confund, deci mă scuzați. Stă pe aici, pe la poarta Sălajului, până la Meseș mai avem un pic. Da, frumos. Frumos, special, frumos. Frumos pe aici. Ăsta e Meseșul. Cred că ăsta e Meseșul. Nu trebuie să ridic geaua, dar da, ăsta trebuie să fie. În partea era de Zalău, mai de 10 km până la Zalău. Bun. Da, eu o să vorbesc mai
puțin, voi să vă uitați mai mult și lăsați-mă să mă concentrez. Voi admirați cât de frumos. Da, că la Zalău ploia. Că e bicutuță sfatul. Bă, și eu sunt răin, mă. Să nu după aia, îmi schimb acum aia. Nu mi-am dat seama ce nu-i bine. Când am ajuns mai devreme la intersecția aia unde era neasfaltat și am văzut că era mult noroi pe jos, am băgat-o în rein. Și am uitat să mai bag înapoi în dinamic. Pe Bela vorbesc. Și nu știam ce bine, ceva parcă nu era cum trebuie. Acum, dar, nu și curba aia strânsă la dreapta, parcă nu trăgea. De fapt, atunci am și dat seama. De altfel, ceva nu-i bine. Dar eram în modul ploaie. De aia. Și uite câte frunzăraie. Altă chestie la care trebuie să aveți grijă în perioada asta a anului. Ca asta, frunzăraia asta umedă de pe asfalt, e ca nisipul, tati. Ai zero aderență când intri cu roata pe ea. Zero. De asta am lipită, dar cum ai de greutate și presiune, pe frunzăraia asta aluneci când ești pe jos. Frumos mesajul ăsta. Da, înseamnă că frunzăraia asta constituează să avem grijă la urcat pe partea asta. O intrat un frig în mine, nu-l mai scot până în Turcia. Da, și băieții cu cuieții am băgat o cafeluță aici în Zalău. Dacă tot am ajuns și acum o să-i dăm înapoi, uite, mi se îmburdere camera. O să-i dăm înapoi pe sens invers. Și hai să mergem la Desaga să mâncăm, dar înainte de toate să mai dăm o tură de Meseș și de Topa tura asta, pentru că Desaga, localul de care vă zic și o să vi-l arăt imediat, e exact pe Topa în vârf.
Bun, dragilor, și asta a fost și ultima porțiune și anume topa mică. Și am ajuns exact unde ne doream să ajungem, aici la De Saga în curte. Sper să nu ne ia ceva mașini în spate. Doamne feri. Așa. Și asta, futura noastră. Hai să vedem cum e și mâncarea după ea. Pam, pam. Tare faină gașcă cu care am mers eu astăzi. Și voi alături de mine. Tare faină gașca cu care ați venit. Să știți. Motoare faine, oameni faini. Și sperăm să avem și mâncare faină acum la final de tură. Hai să vedem despre ce e vorba. Un meniu destul de stufos. Prețul sunt prețuri de Cluj, chiar dacă sunt topa, din ce văd. Nu nimic ca euforia cealaltă, nu? Da. Că, practic, De Saga asta aparține de euforia care e și în Cluj. Și, prețurile cam mulți de Cluj, chiar dacă suntem la topa. Da, ce interesant, o pleșcăviță. Da, eu din alt meniu vreau, hai să vă arăt. Au meniul ăsta de marea smocăreală cu chestii făcute la smoker de la cum folosesc americanii, știți? Care și afumă și gătesc carnea în același timp. Și aici au niște chestii interesante. Ciolanul de porc uitat în smoker. Uite, ciolan de porc odihnit în sărămură 3 zile, după aia așa o zi întreagă, gătit în tihnă 24 de ore. De stat 24 de ore, gătit slow cooked, încetul și sous vide, timp de 24 de ore în smoker. Aia unul la mână și ce mă mai interesează, unde am văzut, așa, tot aici, brischetul. Tot așa slow cook 24 de ore în afumătoare. Numai că fiți atenți, dacă ajungeți pe aici și vă interesează chestia asta, că e la 100 de grame tot. O să încerc brischetul ăsta, sper să nu am surprize. Trebuiască să plătesc cu cardul de credit. Ăsta e brischetul meu, dar nu știu de câți bani încă. Și mi se pare că arată cam dry, dar sper numai să mă înșel. Și cartofi separați, cartofi copți cu unt și nu mai știu ce, rozmarin. Arată bine. Dar să vedem și cât costă și cât e de bun. Și arată cam uscată. E cam uscată. Deci exact așa cum pare, e cam uscată. Și am și spart un pahar ca să pot să vă filmez. Nu știu dacă am meritat. La fată. Și în engleză și după aia am switch pe română. Că băieții ăștia nu mai zic că fata o spătară care e de import, adică imigrantă săraca. Da, vorbește română și m-a lăsat să vorbesc cu ea în engleză. Și m-a chinuit în engleză. Tot am comandat și băieții dădeau pe sub măsură de mine. Da, nu sunt toate bucățile foarte uscate. Sunt care se rup mai ușor, că vă arăt imediat. Dar aia prima cealaltă era destul de uscată. Dar hai că vă dau la final verdictul. Numai să vă arăt cât de ușor să rup. Uite aici. O altă bucată, e destul de fragedă așa, dar e cam uscată. Aia e singura chestie care mi se pare. La gust nu-i rea, e ușor picantă și se rupe ușor. O urma cu furculița, nu prea pot din unghiul ăsta. Așa, acum vedeți, uite și asta, știi? Da. Dar sunt fotografi pe diferite urcări, și stau aceeași. Cam așa se rupe. Fac poze la motocicliști. Unele bucăți sunt destul de seci. Per total, toate sunt cam seci, mai seci decât ar vrea să fie. De sincer, vă zic că brischetul meu a fost așa uscat că nu am putut să mănânc tot. Am luat jumate la pachet să-i duc lui Iulia, să sufere și ea, să nu sufăr singur. Și pe lângă asta m-a costat 96 de lei doar carnea. Trageți voi concluziile, da? Eu o să le las un review pe Google Maps când o să ajung acasă și asta e viața. Și dacă să mă spun aici, vă mulțumesc foarte frumos. Dacă nu sunteți încă abonați, am să vă rog să luați în considerare să-mi lăsați și o abonare. Presiți butoanele de jos, like, share, subscribe. Dacă aveți buton de hype, dacă sunteți pe telefon mobil, ajută foarte mult. Dacă vreți să susțineți canalul, puteți să deveniți membri cu doar o play pe lună. Din nou aveți un buton de join aici sau un link de membership în descriere. Și cam asta pentru azi. Mulțumesc băieților că mi-au onorat invitația de a veni la tura asta cu mine. A fost foarte fain. Sper că v-a plăcut și vouă clipul și nu uitați, până data viitoare fiți buni cu voi, fiți buni unii cu alții și asfalt uscat să avem.